Crăciunul, eu îl văd cam așa, familie, în primul rând, bradul de Crăciun, trenuleț în jurul bradului de Crăciun și zăpadă. Încercăm să transferăm din performanța noastră de business comunității. De ce? Păi aici activăm în comunitatea locală și cu cât reușim să ajutăm mai mulți oameni, cu atât consider eu că va crește valoarea comunității locale și implicit valoarea oamenilor din compania noastră. M-a impresionat implicarea colegilor mei, implicarea autorităților. A fost extraordinar, în special la sala polivalentă din Bistrița. În viața mea nu am văzut aproape 1000 de copii care să cânte, să chiuie, copii de la 4 ani până pe la 12, 13, 14 ani. Efectiv am văzut că am adus o bucurie. Cadouri din panouri vor însemna mult mai multe lucruri pe care dorim să le facem pentru comunitatea locală, pentru oamenii care au probleme. Și de ce vrem să facem lucrul ăsta? Odată, că ajutăm, iar oamenii puternici care pot să facă lucrurile astea, din punctul meu de vedere, devin și mai puternici pentru că au o împlinire sufletească. Mă bucur că am reușit să-i aducem pe toți împreună. Cam asta cred că ar fi cuvântul de sărbători, să fim împreună.